Mamă, ce toxic e și ăsta cu toată. Cine? Ăla. Nu știu cu aia eu. Hai că s-aude ăla dacă e. Da. Middle. Iară Ăștia s-au primul și am supărat de flame dropări. Mamă, ne taie, sta, ne taie. Mitu, te aștept, hai. Hai că ești prost. Mai Ce sărăm. proști e ăștia. Eu te pe ăștia. I-am dat lamă. Bă, Sus, vezi stai în aici cap. canibale. Bravo, plus 1. Mamă, cât de prost. Nu mă sunt bloca. ăștia. Hai să ieșim. Eu văd ce zara, animale. Dă-te, bă, sapoca. S-a așcat și ăla. Hai și unul. Short. Ușor. Unde fugi, bă, câine? E nou cu a. Doamne, nu ți-l pot capatul să mai fuge. Surpriză! Bă! Bravo. Surpriză, dar nu se pe lângă el ăla, mă. Și acolo Hai, e Gabi. scria acolo, Hai, Gabi. run like a dog. Cine? Lui ăla care fugea de noi, cine de acolo să-i zic? Ție? Am crezut că este esențiat. Ah, nu. Ia uite rușii. A scris Andavai, cu seamă cu se... Hello. One Hello? Hello, Ruski. B. Ceva? B. Bine. Nu mai stau. Carcă-mi iau cap. Hai, help! A rămas pe gloanțe, un de căcat, un de căcat. Dar sus. Yellow. Bravo, mă. Bravo. Absolut eu. Eu de Mamă, s-a tras Mai în aveam des. 18 HP și 9 glanțe, ești prost. Momul la cât am dat de... Am dat Ce damage bagă. la toți, în afară Nu, de am dat decât 2 cap. Mamă, 204 în șase. Am dat 2 cap pe te-am zis. Bă, da, pe la scrie același lucru? A, nu. Render the crate. Trebuie să-mi iau un stand ăla de fir la mouse, stan. E useless. Pentru mine, Eu. am ratat moliu. Ești prost. Pentru ce trebuie la om, mâncați, ești gura ta. E un Pentru că milion am jumate foarte și mult e la useless. mouse. Under. Nu, e Under sau 50. Becas. Am foarte mult fir la mouse, scuze. Am doar cu cât am mai firul de mouse, hai, mâncați, ești gura ta. 2 metri. Mort unul. Mai unul, dă-te robete! Du-te, bă! E low unul, Păi mă. du-te partea Bă, alea, lasă-mă să sar Dacă pe intrați și stage, voi... Under încă unul. Bravo. Gabi, nu mă lăsa să sar peste ei. Când dă-te bloc și mă omora? În loc să uci în spate după perete. Al meu venea în spate, unde are Lasă-mă că mai la bine mă joc cu Sebi, jur. Ia, decât cu Măcar mine. ăla mă ascultă. La țip de 2 ori, gata, a plecat. Te lasă singur. Bă, dar vrea să mă să-l omor pe ăla, Gabi. Nu, te trec înapoi. Eu aveam o dorință. Ține și vei ăla, mă rog. Ce să ținu? Dar ei fug și las pe ăștia aici, iar. Mid clear. Hai că... Mamă. Oamenii cu AK, bă. Palace clear. Bravo, Roberte. Mai am 15. Bate și tu. E... Bă, mid! Unde e care? Stai că mă bate. Mid clear Razistan al meu, mid clear Razistan. Păi mid da, mă, clear. dar... Mă, ești mai prost. Hai că pe ăștia bătăi repede, că slabi. Eu merg să joc, că după aceea o să mă mănânc, mai joc după. Hai să fii sănătoși. Mamă, deci mai bine mă joc ce de acolo, bă, mâncați așa. Spuse el. Bine, pop. Mid. Stai Faci că... bustan? M-am băut. Vezi cum ții. 2, plus 1. M-am jucat, te bă, bate. am tras. Stai așa. S-a arătat. Mor jumate. Aia stăteau pe loc și al nostru. Nu știu unde sunt. Să cer 2. Mamă, cât de prost. Sau- N-am văzut bro, la n-am bordura aia. n-am armă de range. N-am văzut bordura asta lui Iisus, ghiveciul ăsta lui Iisus. am Da, plecat. ăla cu Galilul de la distanța aia să moară copii, de nu de ăla de rău pe pământ. Am tras Galilul. prost, rău eu. N-am nemerit nimic. Care mi-a dat în 4? Eu. N-aveam armă. Mi-a stricat scorul.
Mamă, ce m-am blocat în ghivești, n-am văzut de smoke ăla. Auzi ceva Pas pe? B. Da. Tu crezi sau Cred Sander? că e de B sau vine... S-ar putea să fie B în chat. Au, e clear. A sărit unul under A stairs. venit... A dat mid, a dat molly. Da, intră mid. Nu vă bateți. Bă, ăsta merge cu scopul pus să uită la mine! Mort Ți-am ăla. zis să nu te bați. Da, da, nu, mamă, ce cute mi-a dat ăla. Cred că s-au întors under, cred. S-ar putea să-ți intre A. Don't fight. Mamă, Era la jungle. joacă cu auto, mă. Nu știu de Mai unde e are unul bani de mid, auto. cred. Mă, e de la altul. Mi da. Nu push. Al mare țita default. O cutie unul. One top mid. Au futus mid. Mamă, ce microfon are. Mă mănâncă mâna, coaie. Mă încuși tu pe. Auzi ceva pe A? Nu. B. B, go B. Da, stand, da. Sper să vă Cream că plantează mai în dreapta, de-aia, da. Nu Nu merită. să. Ia și tu AK Fac dacă apa? vrei. La mine. Unde? La mine. Ia futus gură, mă. N-am bani. Vrei rău? Bă, Dacă eu... ala iar- sunt la tine. Bă, că n-am ăștia bani, bă. Iar, mereu am eu bani, iarăși am bani. Am avut 8000 de, am dat drop luna trecută ăsta an. A, păi bravo, mă, tu dai drop la player, mă, la cu expier, mă. Păi dacă n-avea prostul bani. Păi Nu, și? mă, că ăla nu-ți dă drum. Eu nu dau drop la player. Ce avea la VP? Da. Bă, la nostru nu Sau știu dacă seringă. la VP. Nu mai pușați. Că nu știu ce să Plec fac. de pe. Mid, Stai că mid, vin da. să... Stai că dau molly. Da, e short. Ma! Lasă-o Ai și... dat mă ia și doar? L-am dat ca lumea, nu Ok. că la short. Te înțeleg. Cred că dacă dau pic acum de conector, îmi iau cap. E unul jungle Ma, intrat. Jungle. Și eu căpam o bombă. E bomba jungle. Vezi să nu-ți vină din spate, Gabi. N-am văzut nimic așa. De aici, la scopul. Conectorul. Conector. Urcat jungle. Da, vin mă du ladder. Dar vin cu shift, nu muriți. Uite-te și tu, coaie! Conector. Unde-i bomba? A luat-o. E jungle. Știu. Ala. La mine ultimul. A, acolo e. Nu moare. Nice. Ce noroc Bă, are, mi-am dat mă, 20 de și n-am văzut așa ceva. Ce Aia noroc Cream are, că e coaie, dreapta. Am. Cream că e dreapta prima dată. Vrea cineva drop? Nu avem bani toți. Eu! Da. Ia, nu-i da lui ăla, nu-i da. Seacă. Hai mă, îți dau. Mamă, s-a tras intens în floarea aia. Mamă, dar care dă flash-urile alea bine erau așa, mă? Nu. Deci de ori ce o să niște flash-uri fix la mine în față. Yes, mid stand. Intra. Ieși. Plan. Nimic mid. Mort unul? Cred și eu că nu e Hai. nimic dacă se intră pa. Nu! Aoleu, de la m-am uitat! Era în fața mea, măcar te-aș vrea Mamă, dar țipă ăsta să-mi bat până N-auzi nimic. Lasă-mă, fac și eu ca să stai că mă dau pe și fără să joc. TRB. Da, asta, Se da. trage, Da, se și trage. ăla-i- Se și trage. ăla-i plan. N-am luat nimeni de meci. Te-ai uitat la el cum vine să mă... Hai că m-am uitat la el cum vine, stai liniște. Păi știi ce te-ai văzut? Ai niște moliuri în tine. Bă, la ce da flash-ul ăla? Cream că mă pușează ăsta, dar Bomb has planted. știu. Da, știu dacă ia sau B. Unde?
E B, cred. La B. Samba. Pe... S-a tras. Cât i-am Ăla dat? ți-a făcut 34. poze. Tu ai făcut poze. Mamă, dacă nu ți paga, îl băteam și pe altul. Dar dacă 42. Dacă știam și eu să trag, ronda asta Hai. era bine. Dă-și mi-o pistol. A, n-ai bani. Lasă-și. Sparge-și mi asta. Mai puțin cu lag, am grenada. Mă. Flash pe mid? Mid clear. Ah, cică. Să dă smoke-uri. Se joacă. Aveți Da, grijă bine. și mid. Palas, palas. One palas. Hai, da, la B. A, da! Bă. Țin jungle avansat. Unul side. Mă bate din rampă. Bravo. E 2, mi-a pușat amândoi. E sandwich. Mamă, ce lag a avut ăla. E bine că n-au ping ăștia și nu se teleportează. Asta e bine. Dar n-au ping. Hai, că nu. Avea la 80 când... Uite la primul. Are 80 și are 100. Gabi, dă-și tu un pistol. Are 100. 100%. Push Ram. Gabi, dă-și tu un pistol. Push. Hai că pistol a zis. Pistol s-a făcut, Gabi. S-a dat pe defon. Păi da, dar am zis în joc. Ma. La că eu tap pe Gabi cu armă. Ram, Ram. Cheota. Am bătut până la mâncat și cu asta stai, l-am bătut pe ăla până la. Ăla încă mă ține conector. Tu ai fi sătăși. Cine te ține? Banca. S-a tras. 42. Deci am dat lui un gloss pe cap în smoke 183 și am dat lui... Deci nu cred că pe unul l-am bătut până altul și ne-am dat... Dacă știi să trag și eu cum. E bine. Pe mine m-a zăpăcit la ramp, mâncate, ramp. Bă, da, 30.000 de l-a ore. bătut pe Gabi că tot cu armă! Nu mai face pirampă. Păi Joacă cine, la acolo care. vreau și eu să mă duc aici, să mă duc și eu spre conector, măcate și gata, dar mi-a luat Joacă flash, nu mai știam unde bă. Da, joacă B. Da. Ba, nu, a dat smoke ba. Și două flash-uri B. Să mai vină unul B. Vin, că orange stai. S-a dat smoke. Flash iar. Ce fac animale. Help! Me. Oh, intrat tras car, mă. Mort car. E și cu bomba? Nu. Cred că ea. Nu cred. A, ba nu. Da-te. Plus 1. Da, care te-a pe cap. Mă, culelor, intrat. Mamă, ce Am bulan a văzut. avut orange. A avut viețile mele. A avut orange. Salvești noi bulan. armă orange? Hai ca E să... ultimul paralizat. Mă duc să fac pirampă. Mai încercăm o dată cu AVP-ul. De data asta Unde? poate nimerești ceva. Nu te duci pe ăla, Mid. ăla ce Dar e? poate Tu- nimeresc și eu ceva pe ronda asta. Ăla e la Nu mă bloc, nu mă bloca, nu da rampă, nu da nimic rampă, Mă nu mă duc bloca. B, mă, că nu vine nimeni. Se duce nimeni B. Vin și eu. Nimic rampă n-am văzut. Mie ceva. Nu fac picnic, am murit. Mid. B clear. Să ajut. Smoke short. Rampa, bomba. Și unul mid. Plus unul mid. Intră short cumva? Sau? E conector cu aia lângă. Ram. Mamă, caz. Nu-i Mi-a dați. făcut mandul acolo. Nu-i dați. Purple inf... Intrați? Da. Nu știu unde e. Conector. Mă uit eu conector. Nu, am făcut! Mamă, să strâng. Unul geanda și unul intra pe site. Mamă, ce strici mi-a făcut. Ba! Vezi că te simți în fața ta. Pe conector. Ce bulan a avut ăla că a ratat strafe-ul. Dă-i să-i la pe ăla, nu te bate.
Dă-și tu Polar cu skin și de safe. Fugi under. Opa, bune. Du-te bază. Tutorial cum să fugi. Cel mai tare tutorial. Mergi mai prost. 4 cu 9. Nu. Am mai stat de aici, m-a bătut din spate. Bă, dar m-a ofsit că Nu mi-a poți să mă făcut urc asta asta, și n-a nimerit din prima. Că dacă nimeream pe ăla din prima, aveam timp să-l bat pe ăla din conector. N-avea timp să urce under. Dar mie, de fapt, ține că n-am să-ți dau arma. Unde faci pic? Dacă știu că să duc ăștia B, m-aș duce mid. Da. Morgo B. Uite-te No, la... no go mid! Mamă, cât de prost am. Du-te B. Eu l-a dat mult, că m-a zăpăcit ăla cu ram. Doi intrați, mă, că voi sunteți proști, mă. Nu cred. Ia uite-l pe ăsta, mă. Sunt 2 sau 3 mid, mă. Ha, Unul mă, vreau și eu scaunel, Polar, unul mă. top. Tu-ți dai seama. Logică, până trece ăla... Ba, dacă nu mă bag, că mă bate din conul nebunesc. Să duci al tău spate, dar n-are bandă shift. Din tata problem. Oh! Telefon. Oi! Mă dat tu! Mamă, jucat pe ultimul meci cu ăla, dar Stai că vine yellow. Cu fut AFP-ul. pere de jocuri, nu m-am jucat. Ce-i, doamne. Under. Da, Balton n-are sunet. Asta Urca e singur. jungle. Unde e dacă e? Conector îți vine. Conector last, e yellow. Mă, dă-te în moarte. Ăsta nu ținea nimic, mă. Dacă Man. mă bate nebunesc. Pistol. Nu, bă. Is low. Nu i-am dat nimic aia. A sărit sânge din ea. Da, pe perete... Right! Jungle, ăsta e prost. Zero Ma. sound, nice. Good job. Cum a bătut ăsta 3? Nu știu. Dacă am bătut eu 2. Drop mie pe please. Hai drop în fără. Dă și Polar la fan. Ajungi? Nu ajungi. N-aș. Lasă. Papi rampă. Nu înțeleg cum am bătut la 3, că nici Keep sunet your n-are. hair, bro. Doda. N-am nicio rampă de văzut. Mă uit pe lat. Gabi, fă și tu un strafe mid. Mid, că rampă, lol. Mamă, mi-a dat flash, ai văzut perete, dar am dat un flash, nu mai contează. Ce kill te-am dat ăla. Lasă, joacă să cred. Mamă, ce Aș kill. rămâne Mai era B. vreunul? Mai era vreunul, a? Mai era unul rampă, m-a omorât pe mine. A E intrat mare Tetris. conector. Au și... Nu, mă, Bob. Nu mai dau limită merge. Bob. Nu m-am jucat în viața mea. Mai bine mă joc CS decât LOL. Nu m-am jucat nici CS, nici la 15 de jocuri online. Ce mă? Ora, bă. Stai să joc cu ținta mea. Cred că mă joc o țintată dacă e ceva. E ce? Hai mă cu ea. E B. A intrat. Dacă mai aveam gloanțe, i-am dat 70 în 4, Stai, dar... Mamă, dar lol. ce am dat la un flash, m-am băgat în prieten, că mai băteam unul. Nu-mi bandă. Vin și eu la fel și după ce scriu la mate. Vino, că te joci. Ba, pane, Stai, știi că am dat pe polonezi, de niște polonezi de infecți. aia, am dat anesala la Da, m-am pe bucurat unde cu te nimeni, uiți, pungă? cred că mi-a luat bani iară. E pe telefon. Nu. La mici asta. Bine că suntem mulți rău, be. Logic, că ăla vine cu M4 pe mid. Hai că e spa. Da, e de B. Da. Bine, bine. Shift orange. Mid. Under. Ai intrat la B. Under și B aproape. Vezi să nu-ți intre short, Gabi. Cu aia, ăștia ori. Acum sunt Nu, mai am viață. N-am tras pe lângă el, nu știu câte am dat. Cred că i-am dat și lui ăsta, Under, să întoarce la bestan. Da, ba nu e la poartă. Under. Ușa aia la B. Da, mă. Gabi, ai făcut tu pas? Nu, stai, am.
închid tot under. Cred că să rotez scoare. Ba nu, că vin mare B. Sigur. Gavi, stai ascuns, nu face pic. Du-te spate site. Să faci. Stay B, stay. De ce te ținta în pământ? Oh, morți mătii. Ce ești, nu? A plantat cu tine în site? Nu era. Ca și eu, mi-am zis să ducă spate site. Nu Deci, te bate, că ai bă, a face tras viață. și de... Bravo, viața mea. Hai, faceți double pick. Un info? Pică banc, E pe acolo, nu știu cât dracu. la bancă. Du-te, du-te. E ultima, a, nu e ultima rundă. Da, mă, da, bine. N-am viața defuse. mea. Al Da. o iei. Nu iau. N-am defuse. Dacă o ți-o iei. Sau? O iei, mă. Să ne mănâncă căcat acum, bagă acum, bagă acum. Ce-ai făcut? Ai aruncat cu vacau? Nu spune că nu, te rog. O mergi mai prost. Oh. Dar nici nu l-a luat pe jos al naibii caracter. Eu, mie nu mi le iau automat de pe jos, am oprit Bravo, aia. mea, bravo, mă, Orange, băga mea. Își joacă la. Eu am automat să mi le ia, dar nu mi le pune în mână. Bravo, mă, Orange. Am omorât pe ăla cu flash-ul în față, e nebun. E ca rămâne B. Am viața. Rampă, nu? Bă, bă, pe tărăs, artificii. Mai e palas. Aveți bomba? Bravo. Da, e și bomba. Rampă. Ne-am dat mica. Orange, nu mai dai viața lui, frate. Păi da, stai că stau aici, că 100% o să dea rotate. Da, nu te contrazic. Ba, mă, ce l-am putut pe adică. Am luat pizda asta, AVP-ul. B. Vreau să-i dau lamă. A, pe a pierdut runda asta, ne, că ai murit tu. Eu vreau să-i dau lamă. Dar m-am auzit când am dat switch. Ce prostiști. Car. S-a dus ups, cred. Car. Van. Pe bune că pierde runda. It's A, it's B. Go defuse, go defuse! Ce e diffuse să dea, că e prea prost. Uite la prostul de Yellow. Yellow, what are you doing, fucking idiot? Uite-te la Orange, uite-te la Orange. Fii atent. Orange. Sale! Am dat l'1-4, l'1-11 pentru un hit, deci 4 hituri pentru un hit, 81 2 și o să... I-am dat 33 cu lama. Da, Cred! Bă, cum bă, mi-ai explicat și mie, bă, cum a făcut Orange-ul la 11 kg, mă, cam așa. Nu știu, mă, că Așa nu că paralizat. pământ. Haideți, go away, hai Wanda. Mamă, ce scu... De ce te duci, Andrei? Dă din conector. Nu vreau. Păi mai ajungi mai repede. Și dacă nu vreau? Că poate stă un umit și îmi dă cap. Nu știu. Intră singur. Ce? Hai, dracu, Ce bulan a avut ăla când avea la glonț. Intră singur Short. pe rampă. One under normal pass. viață, bă. Du-te, intră, stai și... Jungle. Incredibil. Ok. Stairs aici. Jungle. Bravo. Tete. Hai, sări, stai. City. Jungle. Mamă, cât bulan are ăsta, n-am văzut. City 1. Unde, City unde, unde? ul. City one. One jungle. Mamă, ce mi-au văzut ochii la asta. 7 hituri am dat ăsta. I-am dat 63 în 5. Mai comentezi ceva? Rush B. Da, și doar ce trasem acolo, deci trasem cu Yellow, eram acolo în A, Orange-ul stătea în A, în ăla, în pala. B rush. E tras ușor, că tot murim mult, că nu e problem, noi știu să am și. Ha, da, păi, Connector. Aveți flash, hai. Dau molly car. Bravo, Vesa. Te pup. e jos. Bravo. Bravo.
Tac. Bă, prefac că n-am văzut nimica. Vezi mai prost? Nu pușa, nu pușa. 1. Logic, mă, că mă... Man, it's be fucking idiots! Go B! Aoleu. Ups. Bravo. Așteaptă că ai tăi să-mi plecați Cât la... să mai bat și ăsta? Cât să mai bat? Explică. Nu știu, mă, că Da, ăștia, știți. ăștia se băteau 2 cu Bă, defuz! versus 1. Hai de... Ce prost e și ăla. Mamă, cât atintarea, nu? Time. Mamă, dar n-au sunet deloc ăștia. Origi, you Uite don't la asta. have- Se blochează în pereți. Ma, Time. Nice. e dreapta, dar din sunet n-are. Nice. Ma, Deci ăla e- 18, Mama, i-am 60, dat 30. 63 și lui ăla. Bă, Ce el să mai ăsta a mâncat, el ăsta a mâncat mult cacao, bă, mâncava și. Mă să Da, are fac scorul ăla. E alea neșport. Da, ce să mai zic, bă, ca Cât ai, mă? să se cuși. Mergi, mergi. Eu azi, bă, bomba, bă, că mi-ești pula aia, da, bă. Îți dau flash. Degeaba. Eu am dat smoke ăsta Mamă. așa bun? Tu ai bun smoke-ul. M-a văzut la Dar să nu rampă. stau aici să-ți dau bloc ție. Bă, side! Unde? De la unde să vă, că eu am ăsta și dacă vin acolo... Ce prost e dau Orange. În pitch caut și... Da, mă, eu trebuie să fac picul pe ăla, că mi stau rampă, bă, n-am văzut, vă blocați în scarea toți, bă. Stairs, nu știu dacă e sus sau jos. Și jungle, Mamă, ce 10 așa. prea are al meu în el. A rămas eu. Pula. Hai, Gabi, ai runda ta. Da? Nu țineți în pământ, regulă. Mai stai. I-am dat 25 lui ăla din jungle. Dacă Frumos. când asupra se duc glanțe pula, se duce, îi face coronița la cap. Hai să intrăm un mid, gămit. Mă duc am. Smoke short and go connector. Tactici de palași. Prostul de Orange intra, cred că era direct cu lamă. Sunt curios. Nu, Nu știu, dar ar nu trebui. înțeleg cum a Deci făcut ca să ăla, dai deci- seama, eu am făcut push cu polarul, că altfel Băi. bă, nu-i ca aici. Deci ăla... Păi cream că intră și ăla din Palace, da, intra, cred că era cu lamă. Uite la prostul de ăla. Dă el să o blochează în perete. Unul e window. E shift, nici nu mai stau cu shift-ul. Doi. Corco ne-a auzit ăla din short. E blow ăla din jungle stand. Îmi dau seama, dar eu nu și short și unul con aproape. Mamă. Mamă, Care a dat flash ăla? nu știu. Mamă, care mă, bă, futu Short intră. Orange, mă, că dai flash-ul. Mama, i-am dat pe fruntea ăla din short. Hai, stai. Nu mă bloca. La default, m-a blocat al meu. Și ălalt? Short, ok. Și default. Dar unde te știam, mă, mâncați? Am aici pe care da. Short. Hai să. L-ai văzut. L-am văzut, dar s-a dus jos și... Ești mai Unde-i prost. bomba? Connector. Sar din jungle și eu. Eu vin prin jungle. Și plantează default. Bravo, ești băiat deștept, mă. Bă, deci pe mine, bă, deci m-a disperat Orange-ul la coaie. Cred că mi-a luat meciul ăsta 20.000 de flash-uri de la el. Ia ghici, bă, Robert, ce-a făcut? Uite-și puțin. Ce-ai făcut? Stai, Ne jucăm. City. Da, Bă, bune că nu m-a auzit, că am sărit. bă, deci, când m-a dus în conector Ai să-l mie bat pe patru ăla... capăta? Bă, Robert, știți că m-a dus în conector să-l bat pe ăla? Ia ghici, mă, cațeaș. A aruncat acolo Orange-ul mare flash. Eu mă merg Ah. când nu m-a auzit ăla, că am sărit în greșeală, A da. dat-l pe ăla. Vreau să-i dai și eu sumă mii, dar las că ies fără smoke. Hai că l-am dus pe ăsta cu bombă pe mid. Ia aici, mă, tu primul. Da, te-ai mort. Hai, bă, Robert, te defi. Iau. Short aproape. Short intră, sau? Țiclon să Mamă, nu Ăla nota Molly. Dar Încă unul? Unul short și unul jungle, parcă. Am înghițit glonțul ăla după mine ăla. Conector îți vine. Mamă, cu tăge sau cu tăge? Bravo. Bravo, Gabi. Cu i-am dat 5 lui ăla după... Nu știu. Eu am dat și n-a să Cred că lui ăla după short. Da, ca ăla. Încercăm un AVP. Poate acum nu este și o schemă. Mamă, de la aia joacă numai primul, este mint. Și al treilea. Care 16 kg. Sau... Shift.
Cum are ăsta 7 MV pe rând? Ținta pe capul lui. Mai dă flame după ce simt că apăsai, mă. Short și jungle. Bă, unii nu gândesc, mă. Bă, unii nu gândesc. Dau play. El o merge cu shift-ul peste tot și apoi dă drone la shift. Bă, stai cu nu botul. Jungle is very low. Verifică short. Conector. Bravo. De ce a legat pe MVP? Am plantat bomba, ui. Și am luat și 2 ochi. Cu 2 babe? Ești mai bun, se poate spune. Da. Bravo. Eu încerc să intru Mamă, tare. dar am tras, fără să rău meciul ăsta. Nu, mă, tu tare la B, de fapt. Mi-a căzut ăla. Ma. Stai că îi dau smoke-ul pe el un caz, da. De ce am văzut bomba famit? Ce bombă? Ce visez? Da, mi-a apărut bomba, iconița la bombă albă famit. Mulți la B. Înapoi. Stai că mi-a căzut suportă căști. Cu aia unde mergem? Au site. Stai, De lasă. preferat. De preferat. Short-ul nu aproape. Faci și mie boost standard. Vezi că Unde l-am Under dat să-ți fac boost? Taci. Și am auzit ce am zis după. Da. Unul short pe undeva sau chiar urcat bloc. Mai lent. era merge până acolo. Short, short. Nu mai. Nu pot să sar, că Short, one De ce more. nu bătesc la picior? Cu aia e. Lași eu kitchen, bomba. kitchen. La vostru, las bomba. Care mă bate, mă? Dă-te, mă. Cu aia, Orange nu ține nimic, acum Frumos. mor eu. Orange, go live! City. Da, mă, era Așa. jungle. Where is Pe mine m-a bătut ăla pe perete, nici nu știu de unde mi-a tras. Left. Don't fight! Idiot, jungle! Left, jungle. Mamă, ce bulan are ăsta. What are you saying, idiot, man? Băi, deci Orange... Shut the fuck up, S-a bătut la Shut trei, up, bă. shut Cine a up. comentat, mă, Orange-ul? S-a bătut la Orange trei, sau... mă. eu- Nu, el a zis. Ia că Orange. Pui gura, mă, tip. Bă, deci Orange-ul ăla nu merită să joci, bă, să nu mai joci Are la un bulan. Pe ele. Hai, 2, 3. Bă, n-ai cum să tragi, mă, halo ăla ca lui Orange, bă, îi trage și eu, dar nici chiar în halo ăla, bă, mâncați așa. Și rampa. Opa, a pușat unul mid și unul short. Blue, shift dacă vii under. Short. Da. E vină fă... A venit under. Under. Și jungle parcă mă spun. Mă bate under palace. Am a bomba! Get the... Am auzit bine ce am Da. auzit. Under palace era. Fugi! Singur. Mă, eu nu... Plantează și tu de Behind. și eu te bench. Ce nu înțeleg. Și jumătatea site-ului trebuia să plantezi. Te bench. Tactica aia de silver. Ce face asta? Îți vede arma. Mamă, ce ți-a făcut-o. Idiot. Un pic așa. Care a zis? Orange? Nu știu. Sau cine a zis? Că n-a fost atât. Îmi dai și mie un flash pe? Nu știu, dar oricum dăm voie 0 să fie bine. Eu știu un flash pe, mâncați și pe ala. Și intră cu mine. Nu-ți dai, zic eu că să-l dai, stai. Ha, că deja... Bine, Da, putem da, să-l da. dau cu peretele din rampă. City, Ma. L-a jucat să moară copiii. Hai, firebox și ticket. One trip, one ticket. Ma. Ma! mai Asta e Hai, că- că... Nice, Yellow. You are very pro in counter blocks. Da, acum a rămas panorama de modul ni să nu spuneți nimic, că acum e așa Rambo. Plantează bomba măcar. Te duci bench. Bravo, găță. Câți mai sunt în viață? Toți. Ești mai prost. Bate și măcar doi. Sau poți să faci și ace, dacă...
Bă, măcar de zis. Nu trage. Short intratul. A, bă, două, și n-ai ce Stau să... eu, stau un cavai. Am auzit bine short. I-au dat eu ăsta. Ha, a început direct până N-avem pe rest să trag. bani. Cred că Avem facem un bani de eco. cacauri. N-am bani. Zi, mă, uite, ce arma vrei, că-ți dau eu. Dă-mi... Dă-mi una ca. Hai, pa, cu ce asta. Hai pa și mă duc eu Andra. Încercăm Da, tactic. bă, că... Dar încercați și voi să... Nu mai mergem, că ne-a dat moli. Hai, Nu intrați. Așteptați până la 1, Hai. 20. Meu, Să-și mă, dea hai că grenadele, scosăm. mă. A intrat, Short, da. pușează. Jungle. Să stăm așa. Cred că stai cu asta. A, eu n-am grenadă, mă. Unul short, mă. Bravo. Dau smoke city. Bomba asta. Nu, dar să fac chestii. Ai venit. Plantează. Ăla zicea palat, City. dar nu cred că mai... Da. Ah, bravo. Bravo. GG boys.